Cezalău a suferit vineri după amiază a șasea înfrângere din actualul sezon, pierzând cu scorul de 0-3 jocurile de pe teren propriu cu formația Cisarada Miercurea Ciuc. Venită după două remize consecutive, una în fața celor de la Luceafărul Oradea, iar a doua în etapa de săptămâna trecută pe terenul echipei Luceafărul Bălan, FC Zalău a suferit vineri un nou eșec. Formația zeloană a cedat cu scorul de 0-3 duelul de pe teren propriu cu Cisereda Miercurea Ciuc, iar pentru jucătorii pregătiți de Olariu și Oros este al șaselea eșec din actualul sezon. Scorul a fost alb la finalul primelor 45 de minute, oaspeții marcând toate cele trei goluri după revenirea de la vestiare. După prima repriză în care ambele formații și-au trecut în cont câteva ocazii de a înscrie, FC Zalău nu a mai arătat la fel de bine în partea secundă, iar formația vizitatoare a profitat din plin de jocul modest al gazdelor. Momentul cheie al partidei a avut loc la începutul reprizei secunde, când Flavius Dumbrăvean a fost eliminat după un fal comis în suprafața de pedeapsă, iar Miercurea Ciuc a deschis scorul din penalti prin Hazic Adrian. După aproximativ 10 minute scurse din repriza secundă, oaspeții și-au majorat avantajul prin Sekeli Ervin, care a reluat balonul în plasă după o lovitură de la colțul terenului. Dintr-o fază aproape identică s-a marcat și cel de-al treilea gol. Fostul rapidist, Robert Ilieș, a executat foarte bine o lovitură de la colțul terenului, iar Solo și Marton a reluat balonul în plasă din 8 metri. Până să marcăm primul gol, chiar a fost un joc echilibrat, deci adică nu s-a văzut diferența nici în partea Zalău, nici în partea noastră. Pot să spun că am avut și noroc în minutul 40, când portarul nostru a scos o minge senzațională, și pot să spun că de aici s-a întors și soarta meciului. Am avut șansa să înscriem primii și, normal, în 10 oameni Zalău după aia n-a mai făcut față. În urma acestei înfrângeri, FC Zalău rămâne pe penultimul loc în seria 5-a, urmând ca în etapa viitoare să se deplaseze la Cluj pentru disputa cu Sănătatea.